Cum alunecați în apă? Se alunecă în apă. 5 minute și după aia gata, că ești nebun, mori aici. Nu avem voie cu drone, că o turmă de oi s-au prăvălit toate în lac. E transport în comun aici, transport public, ca un fel de autobuz. Thank you. Okay. Have a nice evening. Bună dimineața! A doua zi în Zadar. A doua zi în Zadar. Unde am decis să mergem acum? La mare! Ce să facem la plajă? Să notăm? Și tu? Jogging. Bă, ce sportiv! Ia Maria, pornim mașinuța noastră cea... Nu, mergem la plaja Colovare. Am văzut că erau două plaje mai nisipoase și am ales pe asta care e mai aproape. Abia aștept să ajungem, să vedem cât de caldă crezi că e apa. Călduță. Și eu cred, pentru Adică că noaptea... Adică rece. Nu, boss, că... Întotdeauna apa e rece. Da, noaptea apa magazinează căldură și ți-o ține mai bine decât uscatul. Și e mai cald ca decât pe uscat. magazinează căldură noaptea. O ține mai bine, nu pierde așa ușor, asta e. Ce? What the fuck? Căzuși în apă? Ce făcuși, mă? Alunecai în apă. Cum alunecați în apă? Se alunecă în apă. Acum mă caldau ăștia și mă arunc. Ce mai alergi așa ud? Ia, care-i problema? O secundă, m-am întors? N-am găsit în apă. Haide, bă, măcar să ne aruncăm ca lume. Doar s-am zis că facem mișto. Îi bag în cuptorul cu microunde să încălcăm. Cinci minute și după aia gata, că ești nebun, mori aici. Zice refreshing, e? Dar cel mai șmecher e când ești în apă, se pare cald afară. E foarte cald. Dacă mă bag, iară se pare. Așa, un refresh pentru începutul zilei. Doar ce am fost la film Project Iceman, ca izbos. Acum la noate în Antarctica, la minus câte grade sunt. Nu pot eu aici. Am venit la ora 7:20 aici la răsărit să prindem răsăritul, să facem o baie. Toată s-a apucat să alerge pe aici. Nu am mai venit încă, nu știu pe unde e. S-a dus, își bagă alergarea de dimineață și după aia începem o zi în forță. A venit Spartan. Un sunet de vapor. Urât de tot. Până unde ai alergat? Îți arăt pe hartă. Îmi place că e curat. Niciun câine. Păi la noi să alergi pe plajă, mișună de câine. Ne-am oprit aici pe marginea drumului dintre Zadar și Plitvice. Are 15.000 de kilometri la bord doar. Băieții de la Sixt ne-au ajutat, ne-au făcut și o ofertă ok, adică în ideea în care exista o posibilitate să nu închiriem mașină deloc. Iată că este ora 11:50 și ne apropiem, adică mai avem vreo 10 km până la parcul Plitvice. Stați pe fază că acum și cred că vedem. vor fi foarte, foarte mulți turiști străini de acolo. Români mulți. Foarte posibil. Ce dorești să ne arăți, Maria? Este un păpun.
Și este și Crocs, nu? Nu e de la bun. Este minunăția naturii aici la Plitvice. E o aplicație, Plitvice, aplicația lor oficială, care cică ne va ghida pe aici. Și de asemenea, nu avem voie cu drone, ceea ce e trist. Am învățat și eu. Ulaz intrare, izlaz ieșire. Trebuie că sunt foarte multe lacuri și cascade și îți trebuie minim 6 ore ca să faci un tur. Dacă vrei să vezi într-adevăr cât de mult se poate, ar trebui să-ți iei undeva la 6 ore. Noi avem 5 ore jumate acum, dar ne mișcăm repede și mers pe jos, dar și mers cu barca pe lacuri. O să fie tare. Și că se spune că numele lacului ăsta pe lângă care trecem noi, ăsta foarte mare de aici, lacul Coziac, vine de la oi și de la faptul că o turmă de oi s-au prăvălit toate în lac din cauza că alergau de un lup. Am căutat cum se trage turmă de capre și mi-a zis Dado Coza. Deci probabil e de la cuvântul capră. Și caprele astea că s-au prăvălit toate în lac. Și este singurul lac pe care merge barcă și este singurul lac pe care există o insulă, insula Ștefania. Hai să-l vedem! Am decis să urmăm traseul C, care este, mi se pare, cel mai lung, are 8 km și îl poți face în vreo 6 ore. Îmi place foarte mult să văd locuri noi, dar aș dori să am experiența aia, nu știu, locală cumva, în care să fac chestii neapărat turistice, cum, nu știu, e asta, mergi la lac. Și aș vrea să văd niște locuri mai ascunse de turiștii clasici. Frumos și accesibil, mai departe n-aș mai putea să merg. Un pic obositor, dar foarte frumos. Mi-a plăcut foarte, foarte mult astea lacuri. Am învins traseul ceva liniștitor, adică e într-adevăr ceva unic. Nu cred că mai găsești atâtea lacuri în terase. Vezi și știi că nu vei mai veni pe aici. Dar de ce? Păi, e atât de mare lumea încât dacă vrei vreodată să mai faci vreo ieșire, nu o să mai vii unde ai mai fost. Gata. Am terminat excursia la lacurile Plitvice. Nu ne-a luat vreo 4 ore jumate. E un traseu în care mergi vreo 1,8 km cu barca și încă 4 te ai cu un autobuz. Nu e un traseu de hike, e un traseu lejer. Bun, acum suntem pe ponton aici. Am vrut să prindem apusul foarte mult, dar nu mai prindem apusul. Acum o să prindem doar Blue Hour-ul, nu e o problemă. Și am citit pe internet că există, n-aș zice pescari, vâslași, care merg cu bărcile și trec turiștii de pe un mal pe celălalt, pe peninsulă practic. Ei sunt la distanță de pod, așa încât te trec fix aici în capăt, unde putem ajunge la Sea Organ și la instalația aia cu luminile soarelui și nebunii. Nu știu dacă le vom mai prinde. Hai să vedem cum, uite, oamenii chiar așteaptă, o să fie chiar tare. Hello, do you speak English? Ok. 7 cune, adică 3 lei jumătate. 3 de 10. Zic și eu.
For how long did you do it? 7 in the morning to 8 o'clock. E transport în comun aici. Transport public, ca un fel de autobuz. Mă gândesc că e obositor pentru filmul. Da. Trebuie să ai forță. Nu e vorba numai de forță, Dar dar uite, să și vine știi. ea Da. peste noi. Nu mă vine. Bravo. Mersi. Thank you. And if we want to go also with you back there, can we? I mean, Yes, sure, you'll be but- there or you'll be here? But I work only to 8 o'clock. Okay. At 8 o'clock is last. The time. last. To 8 o'clock I be there. Thank you. Okay. Have a nice evening. Ciao. Că de dimineață când alergai, când treceam pe aici, aud un zgomot foarte ciudat și destul de puternic. Și mă uit, erau niște vapoare, dar părea că nu vine de acolo zgomot. Credeam că vine de undeva de pe insulă. Iată întâmplare, ce era această orgă a mării, simpatic. Unde dacă pui urechea, la fiecare din tuburile astea care sunt pe jos pe acolo, se aude alt sunet. Vezi, când treci pe aici, dimineața, oameni aproape deloc, și dintr-o dată, ce se aude așa? Mă uit, vaporașul, ce alarmă să dea, sirenă să dea vaporașul? Vine de undeva tocmai de pe insulă. Bă, pur și simplu straniu, dacă ajungând la voi, chiar asta a fost prima curiozitate, mă, ce-o fi fost aia? Și chiar mă bucur că se lămuri, că altfel... Drăguț. Nu știu dacă se vede ceva, dar am ajuns destul de târziu. Dar se vede frumos. Ăsta a fost vlogul de azi, mersi mult că te-ai uitat până la final și în caz că vrei să fii la curent cu locurile pe unde mai călătoresc, dă-mi un follow pe Instagram și TikTok și subscribe aici pe YouTube.